Pe 24 ianuarie, știind că este ziua Unirii Principatelor Române, am fost prezenți la Iași pentru a sărbători 164 de ani de la Mica Unire. Odată ajuns și în piață, nu mică ne-a fost mirarea să vedem garduri pe care nu le mai văzusem în anii trecuți. Ulterior, am înțeles că scopul acelor garduri era să țină la distanță mulțimea furioasă de cei doi măscărici care împreună cu primarul Chirica sărbătoreau politic acest eveniment. Neștiind cine este Chirica, am căutat în presa locală informații legate de către acest primar ancheta DNA. O anchetă DNA vizează condițiile în care a fost efectuată supraetajarea halei centrale și amenajarea pe terasă acesteia a unui restaurant ce s-a ridicat pe hala centrală. Practic, pe acoperiș a fost realizată o construcție care acum adăpostește restaurantul Veranda. Este vorba despre o sală de peste 700 de metri. Certificatul de edificare semnat de Mihai Chirică în ianuarie 2021, prin care se intabula toată suprafața halei centrale, incluzând și restaurantul Veranda, a fost denumit etaj tehnic. Fără acest act nu se putea încheia tranzacția de circa 8,5 milioane de euro. Chirică, împreună cu acoliții săi, este acuzat de producerea unui prejudiciu de peste 12 milioane de euro la bugetul de stat. Fiecare semnătură ilegală a lui Chirică înseamnă rezolvarea unei afaceri de 2, 3 sau 6 milioane de euro. Cum bine știți, nimeni nu semnează acte ilegal fără a primi ceva la schimb, dar cum ar putea un primar să pună mâna pe o sumă fără a fi nevoit să o justifice? Deci este simplu, acest primar a primit mai multe cadouri, atât la nuntă cât și la botez. Nici fostul director de cadastru nu se lasă mai prejos și acesta a primit cadou de nuntă frumoasa sumă de 136.000 de euro. În timp ce edilul orașului se scaldă în bani, oamenii străzii se confruntă cu sute de probleme în adăpostul de noapte din baia publică. Unii beneficiari ne-au povestit în fața camerei fără frică ce se întâmplă acolo, iar alții ne-au cerut să nu-i facem public deoarece riscă să nu mai fie primiți în acel adăpost. Și nu m-am mai primit și n-am unde și în spate, n-am unde am ajuns băschetar și nu știu să trăiesc. Și acum cine nu vă primește aici? Da, nu dau mâncare, am mâncare. Intrați oameni buni înăuntru, nu stați în frig. Haideți. Dă-te, domne, și lasă oamenii să intre, dar nu vă e rușine. Ba da, că dă voie, intrați. De n-o să vin aici în fiecare seară, să vă fie rușine. Intrați, doamne, intrați. Liniști ca noi și ne avem unul lângă altul, dubii patru suprapuse și unul de celălalt și asta e... Sunt condițiile de la Uniunea Europeană. Iată, condițiile domnului Chirica, oferite de primarul municipiului Iași. Da. Aici și duși, bai, de ce? Să stăși? Pe copilul și m-a luat direct din pat. Așa, și? Și m-a dus direct. Unde? La duș. De ce? Nu știu, cred că pentru borcan, că n-a făcut scandal, n-a făcut nimic. Dacă l-ați ajuns în duș, ce s-a întâmplat? Ce v-a făcut? Am ajuns în duș, o alugat pe un om afară, nu mai știu pe omul ăla și unul l-a făcut aici la coastă și două după care și m-a ținut ca să-l cădea pe făină. Și asta a fost. S-o dau cineva foc la casă, a murit cineva din familie. Bună seara! Polițist Alexoaie mea, de la Poliția Locală Iași. Vă rugăm să mergeți afară, fără aprobare de la Direcția Comunitară Iași. Nu puteți intra, da? Vă rugăm frumos. Și ieșim, da. Sigur. Cei de la Direcția de Asistență Comunitară. Da. Ei hotărăsc, da. Nu trebuie să vă supărați pe noi. Noi ne facem serviciu. Nu e nicio problemă. Dacă aveți aprobare la Direcția Comunitară. Am înțeles, dar nu refuzăm să ieșim. Cum să refuzăm? Nu refuzăm. Nu, noi suntem de la Poliția Locală. Mai încet, mai încet, să nu deranjăm oamenii, domnul. Da, dacă ei vor să doamne. Vedeți că dacă vorbiți prea tare, o să vă sancționăm. Da, nu vorbim. Nu puteți dumneavoastră să vă sancționăm. Nu, lăsați că sați în care. Nici poliția, pentru că eu nu vorbesc tare, să trebuie să moderat. Da. Așa au venit să ne scoate afară. Da.
Deci nu trebuie să intrați. Fără aprobare. Da, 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 am nevoie comunitate. De la Matale am eu probă, nu vă e rușine. Nu de la mine, doamnă, și nu, nu mă faceți de rușine. Ce scrie acolo? Da. Ce scrie acolo? Da, este într-o instituție publică care e administrată de direcția comunitară. Este publică, nu mă interesează de cine ei trebuie să dea, pentru că este un adăpost. Eu n-am casă, am intrat să mă răspundesc să văd dacă am loc să văd. Puteți să vă scrieți. Păi nu, vreau mai întâi să văd dacă am curățenie în baie. Aici nu este hotel ca să vedeți pe condițiile. Nu, așa-i, așa-i. Cu cine să vă fie? Domnul Poric. Sau ce, vreți să nu vadă toată țara cum sunt tratați oamenii aici? Păi țin aici în frig afară, dacă nu veniam noi, dacă nu veniam noi, nu-i lăsa să intre. Să vadă, dar nu intrați fără o aprobare. Dumneavoastră, de ce intrați fără autorizație? Ce autorizație, de ce, omule? De ce nu mergeți? E ce mai ușor să obțineți. Ce autorizație, omule? Să am nevoie? Veniți să filmați. Dar ce autorizație pentru ce? Și de ce? Dacă nu e nimic, dar eu i-am intrat cu voi. Înțelegeți? Da. Ce autorizație am nevoie? Domnule, ce autorizație am nevoie ca să filmez într-un spațiu public? Public, domne, când filmez la dumneata acasă? Am voie să merg să filmez? Mă duc acolo la Chirică. Am voie mâine dimineață. Dar în primărie nu aveți voie să filmați, dacă nu primiți aprobare. Te-ai făcut de râs. Te-ai făcut de râs, omule. Gata, ești neprofesionist. Am înțeles. Am înțeles că intru pe asta Chirică. Deci n-am voie să filmez în primărie. Omule, ești neprofesionist. Ia spune-mi legea care mi interesează să filmez acolo. Zi legea. Merge să filmați. Zi, omule, legea. Omule, spune-mi legea care mi-e trece să filmez aici acolo. Domne, aici vreau să filmez. Aici, aici ce? Mergeți de la direcția comunitară. Domne, eu sun la poliție și dumneavoastră fiți să-mi sunat plus că-ți fac plângeri penale pentru că m-ai dat afară. Aici nu poți să filmezi. Cum nu m-ai dat? Cum nu te-ai dat afară? Frumos, mergeți la direcția de astăzi comunitară. Dar nu vreau să mergeți acolo, să obțineți o aprobare. Păi nu am nevoie de aprobare de aici. Unde spune legea? Am ieșit ca să nu vă deranjați acolo, să nu deranjăm oamenii acolo. Dar eu n-am nevoie de nicio aprobare. Dacă vreți să știți mai multe, puteți să mergeți la autoritățile competente. Vorbim de mai domnule. Și să cereți, există un protocol. Eu te mai întreb îngurată, îmi permiți accesul în spațiu public, da sau nu? Dacă îmi spui nu, te rog frumos, spune-mi legea care mi interzice. 1. 2. Dacă te opui și nu mă las să intru într-un spațiu public, eu schimb Poliția Națională să-ți ia datele și să fac plângere penală după aceea. Nu mai Poliția Națională. Sună Maria, Poliția Națională. Da, așa, o să vină Poliția Națională și o să te aranjeze pe dumneata dacă ești așa de vătaf. Am nevoie de un echipaj, vă rog frumos. Domne, nu mă lua cu 112, că eu știu asta. Da, mă, domne, mie îmi trimiți un echipaj de poliție, că altfel sunam la 112. Domne, m-auziți? Numele meu este Saioc Marian. Scuze. M-auziți? S-A-I-O-C, Saioc Marian. Unde aveți sediul de poliție? Da, domne, am revenit eu. Unde aveți sediul de poliție? Pe ce adresă? Domne, unde ați răspuns dumneavoastră acum? Care sediu? Ce secție sunteți? 3-ul, 2-ul? Cum? Județean. Știi unde e județeanul Iași? Domnule! Domne, ce urgență, domne, că nu ești 112, domne, nu mă lua pe mine de prost. Ești 112 să mă întreb de urgență? Ți-am zis că am nevoie... Păi din ce bani ești plătit, domne, dumneata? Ți-am zis că am nevoie de un echipaj de poliție. Ce e așa de greu să înțelegi? Pentru ce? Pentru ca să-ți arăt că niște polițiști locali nu mă lasă să intru într-un spațiu public. Și dumneata stai să mă iei pe mine la întrebări că însă voi să sun la 112. De ce te-ai înființat ca Poliție Națională? Nu să vii și să-mi oferi sprijinul? Sunt un cetățean, am nevoie? Dar bineînțeles că eu uite la el, mă, polițistul cu tutoare. Vă cer, domnule, da, vă cer, care e problema? Spuneți-mi la ce poliție, că vin la dumneavoastră, vă cer pe acolo, dacă prin telefon vi se pare că vă cer, vă cer față în față. Cum adică? Cetățeanul are nevoie de un echipaj de poliție și dumneata îmi spui că să sun la 112. Păi ți-am spus eu că e vreo urgență? Omule, nu este urgență! Lasă, nicio urgență, domne, venim la dumneata, dar nu vă aranjăm noi pe toți din așa, nu vedeți voi. Hai, vino aici, Marian. Gata, hai la județean, lasă-i în pace. Cu cine am vorbit? Ce face, domnul? Filmez. Ce filmați? Pe dumneavoastră. Pe dumneavoastră. De ce? Să văd cum munciți. Domnul. E vreo lege care să ne interzică?
Dacă da, vă rugăm să ne spuneți legea. Aici este de la domnul Chestor de Tlan, da? Așa. Da. Accesul în zone administrative. Administrative. Unde e zona administrativă? Aici, domnule. Care? Dar nu e de prosteală. Care e clasa 1, clasa 2? Clasa 1, clasa 2, HG585, articolul 105. Dacă ați intrat aici într-o instituție, vă rog să vă legitimați, da? Sigur, să ai cu Maria Nesu numele meu. Nu, mă prezint, nu mă legitimez. Da, bă, te legitimează-te, legitimează-te. Doamne, nu înțeleg ce s-a întâmplat, ce ați pățit, dați-mi un buletin. Nu vă, care e legea care mă obligă să vă dau un act? Eu mă legitimez în fața dumneavoastră. Dacă ați venit aici și vreți să discutăm, mă legitimez. Domnul, legitimarea, nu știi ce e legitimarea. Dați-vă, rog, un act de identitate. Nu-ți dă. Ce faci? Păi atunci, domnule, legitimează, știi înseamnă legitimare? Nume, prenume? Și data ca să nu știu ce vreți, ce doriți. Domnule, vreau sprijinul poliției române. Că de asta sunteți plătiți. În legătură cu ce? Cu mai multe probleme. Și dumneavoastră trebuie să la plimbare. Nu îți permiți, e bani prima și cățelul degeaba. Vă legitimați, după care vă ajutăm. Domnule, care este legea care mi trece să filmezi aici? Spune că ești polițist și lucrezi cu legea. Aveți aici, vă rog, schemați aici. Domnule, în zona administrativă, aici nu e care zona administrativă? Jandarmeria. Ia uite-mă la polițist. Jandarmeria. Așa. Când v-ați născut, doamna Jandarmeria? 3-8-99. 89? 99. Intimidează-i repede cetățeanul. Da. Asta, domnul? Saiuc Marian. Saiuc? S-A-I-O-C. Saiuc? Marian. 13-6-1981. Domnul polițist, ne dați și nouă un echipaj de poliție, avem probleme pe ce stradă? Gelul pe ce Baia stradă? Județean. Strada Uzine, la Baia Publică. La Baia Publică, sunt niște polițiști locali. Dumneavoastră aveți incompetență pe legea 192 și 218, puteți să-i sancționați, așa cum puteți să sancționați și legea pe legea 333, da? Noi avem nevoie de un echipaj de poliție care să ne însoțească și să vă arătăm acolo încălcări de lege. De ce vă spun asta? Dar dumneavoastră tocmai a spus o prostie. Faptul ați că... ați venit de la Baia Publică? Da. Da. Și solicitați prezența polițiștilor acolo? Da. De ce nu ați sunat la 112? Păi cum să sunat la 112? Haideți să vă explic. Ce doriți dacă solicitați o patrulă de poliție? Bun, haideți că vă spun imediat. Dom'le, UG34, spune că dacă suni la 112 fără să ți se pună viața în pericol, te vor sancționa cu amendă, nu corect? Nu este adevărat. Puteți să reclamați la 112 ce problemă ați avut și de ce solicitați la 114? Și voi ce faceți dacă eu sun la 112? Poliția ce? Da, ce problemă aveți? Lăsați situațiile ipotetice. Ce problemă aveți? Nu mi se permite acces. În Baia Publică. Vreau să intru, să văd cum sunt tratați oamenii acolo. Așa. Și sunt dat afară de poliția locală. Deci ați venit aici la noi să faceți o plângere, da? Nu, am nevoie de echipaj de poliție să mă însoțească. Păi și de ce am sunat sau unul? Dar dacă nu vreau... De poliție. Eu nu am echipaj aici de poliție. Nu, dumneavoastră puteți să transmiteți colegilor. Dumneavoastră aveți posibilitatea la 1-2 să solicitați prezența poliției. Polițistul! Polițistul să face de râs poliția! Nu că am zis în șoaptă, n-am zis tare. Domnule, suntem niște... Dacă vreți să faceți o plângere, vă pot da un formular. Deci am... Vă fac dumneavoastră. Am aici niște cetățeni care filmează, ne-am ajuns atenția că nu au voie să filmeze. Da. Deci sunteți aici în inspectorat, aveți aici, deci de la domnul inspector, și faptul să nu puteți folosi mijloacele de înregistrare și v-am adus la conștiință acest lucru, da? Unde? Nu pot. Uitați, aveți aici, domnule, da? Dumneavoastră vedeți că spune că în clasa 1 și clasa 2 și în zonele administrative... Nu aveți voie să filmați aici, domnule, da? Aici am voie, deci nu am voie... Deci nu acceptul inspectorului șef, nu, da? Domnule, am, dar dincolo nu de... Nu aveți ce filma, domnul, nu aveți ce filma. Sunt de acord. Deci dacă aveți neasă o problemă la Baia Publică, da? Am. Deci puteți solicita acolo la fața locului prezența poliției prin 1-2 sau la oricare secție. Aici la IPJ nu am patrule să vă trimit, înțelegeți? Sunați dumneavoastră la 112, că minui se pune viața în pericol. Păi eu să spun la 112, domnule? Că un cetățean vă cere sprijinul, că de aia sunteți plătiți. Să nu puteți suna? Nu, eu nu am telefon să sun. Pe cum să nu aveți? Vă filmați cu telefonul. Nu am baterie. Ne ajuți să... Domnule, o să-ți fac plângere penală. Vă uitați, aveți posibilitatea să faceți plângere. O să dai cu subsemnatul la procuror. Vă o fac online. Online o fac. Nu acolo, nu acolo. Eu o să fac ca online. Să arunce deci ce probleme aveți noi astăzi la Baia Publică? Vă rog să le treceți acolo în plângere, da? Dar eu am nevoie de echipaj pentru Baia Publică. Nu să scriu eu și să mergeți peste un an. Deci eu nu am ce să sun la 112 pentru dumneavoastră, fiindcă eu nu știu ce situație ați întâlnit dumneavoastră la Baia Publică, da? Dumneavoastră, ca orice cetățean, mergeți acolo, sunați la 112 și așteptați poliția. Nu, pentru că dacă sun la 112, poliția mă sancționează că nu s-a pus... Ba, da. Nu e adevărat. Domnule, plătești dumneavoastră amenda? Aveți posibilitatea să sunați chiar la secția 3. Există și numere fixe, nu numai 112, da? Asta vom face. La secția 3 vom suna. Domnule. Cum vă numiți dumneavoastră? Aveți numărul, vi-l dau eu? Nu, că mergem direct la ei, că vrem să vorbim cu ei. Așa. Cum vă numiți dumneavoastră? Am mai zis o dată ASP Brâșan Vasile. Brâșan Vasile. Brâșan Vasile. Domnul Brâșan Vasile,
O să vorbim cu inspectorul șef de aici, de la județ. Vă așteptăm. Ca să-i spun și lui că un domn angajat din poliția română i-am cerut sprijinul și a zis că nu ne poate ajuta. Rușine, domne, că sunteți plătiți. Vă sunteți informațiile necesare. Sunteți plătiți din banii cetățenilor, înțelegeți? Bine, domnule. O seară doar plăcută. Doar la Iași nu ne poate ajuta. Domne, și încă ceva să vă spun. Hai puțin. Noi suntem din Constanța, nu suntem de aici. Am o problemă cu dumneavoastră pentru faptul că eu vă spun că legea HG585, articolul 105, într-adevăr, nu îmi permite în spațiu, dar dacă dumneavoastră deschideți și vă uitați la articolul 117, spune că cetățenii care au de făcut sesizări ori reclamații... Aveți posibilitatea să faceți o sesizare aici pe... Mai puțin, vor fi primiți în spațiile neadministrative. Ori eu acum vă întreb, care este... Domnul meu, v-am dat posibilitatea, aveți acolo masă, aveți notoriu, dacă aveți într-adevăr de făcut o plângere, se poate face. Eu am înțeles. Nu aveți ce să filmați. Știu, deci, dar... simplu filmați un cetățean. Da, dar HG585, articolul 117, nu dreptul să filmez. Spuneți-mi, unde este zona ce să filmați, domnule? Ce filmați azi acum? Ce să filmați? Scări. Ce filmați? Nu știe legea. Domnule, citește, domnule, scrie, nu măcar notează-o. HG585, articolul 117. Ce puteți să filmați? Ați venit aici ca să faceți ce? Aveți într-adevăr nevoie de poliție sau ați venit pentru altceva? Nu, am. Ce problemă aveți? Aveți posibilitatea să o scrieți aici, într-adevăr, dacă vreți. Dacă vreți. Nu. Deci, metode de a sesiza poliția, într-adevăr, dacă aveți nevoie de poliție, puteți face acest lucru, da? Prin intermediul telefonului 585 11 articolul 117. Vă rog să-l citiți, da? Acasă, citiți, vă rog, și puneți-vă în legalitate că aici am dreptul să filmez, nu am voie după. Dar ce filmați vreau să fiu? Ce vreau eu? Sunt cetățean și am dreptul. Ce să filmați? Pereții. Hai să mergem. Vreau să vă pereți. Dar noi o să ne mai întâlnim. Nici nu am ieșit bine din clădirea inspectoratului că își face apariția un echipaj de poliție pentru a ne legitima. De la secția 2 poliție. Lumina. Botezatul sunt, colegul meu. Da. Domnul polițist, ce s-a întâmplat? Aprinde lumina. Ce să vă? Păi, în primul rând, ar vrea să-mi dați câte un document. Nu, în primul Maria, rând, să-mi aduceți ceva la cunoștință. Maria, stai puțin. Pe ce să vă aduc la cunoștință? Lasă-mi puțin pe mine. Dați câte un document. Domnul polițist, da? Care este motivul legitimării? Că noi vă dăm documentul. Motivul? Da. Păi am primit o semnalare că face scandal pe... Serios? Cine v-a semnalat treaba asta? Dar nu pot să vă spun exact cine. Duceți-vă și întrebați. Noi nu suntem aia care am făcut scandal. Cred că ați confundat persoanele. Păi, ca să mă lămuresc, până mă lămuresc, vă rog să-mi dați un document, să știu cu cine stau de vorbă. Bine, o să ai plângere penală și dumneata. O să dai sunetul la procuror. Să ai eu cum are să numele. Bine, nu? Atunci. M-am dați-mi un document. Ai ceva să-mi aduci la cunoștință în momentul ăsta? Polițistule, da. Ce anume? Ia dumneavoastră la cunoștință, ia zi-mi, ce ai? Atunci vă rog să nu ne luăm la... Da, ce? Poate e vreo lege care mi-i interzice. Ia spune-mi legea. Ia zi-mi, ce lege mi-i interzice să spun polițistule? Așa, ca idee. Nu înțeles nicio lege, dar atitudinea deja se vede că este... Fii profesionist și spune-mi că mă filmezi în momentul ăsta. Păi, dacă m-ați fi lăsat și nu m-ați fi perturbat, vă spuneam că discuția... Urmați vă spun discuția, este înregistrată audio-video. Bine, ok, am înțeles. Domnul polițist, am voie să filmez. Da. Pe domeniul public aveți voie să filmați. Dați-mi un document, vă rog. Da, domne, ia și notează, că de-aia ți-a dat așa stația tetra. Vă rog. Saioc Marian este numele meu. Cum? S-A-I-O-C. Saioc Marian. S-A-I-O-C. Marian. Saioc. Da, Constanța. Marian, da? Da. De ce polițiști sunt în Iași aici? Vă scur la data de? 13.06.1981. 13.06.1981. Da, să nu mă întrebați de mamă și de tată că... 81. Dar ce se întâmplă? Am zis așa, că mai aveți. În obicei să întrebați niște lucruri neimportante. Păi, vedeți? Dumneavoastră sunteți ziarist sau reporter sau cameraman? Sunt cetățean. Știți treaba dumneavoastră, noi știm treaba noastră, știm noi de ce întrebăm bun, numele, am înțeles, da? Vreți să-mi spuneți și mie ce lege îmi interesează să filmez în interior? Ia spuneți-mi legea. Păi, în interior, da. Dar nu suntem aici la concursul miliardar, domnule. Nu? Azi vă rog să vă potoliți cu întrebările astea. Știți ce spune legea 218, că polițistul trebuie să vină și să constate personal. Da. Noi am dat prin propriile simțuri, cu ochii, exact. Bravo, domn polițist, e bine. Noi ce, hai să vă spun. Noi am sunat la poliția la aici, inspectoratul județean, așa, am cerut sprijinul unei echipe de poliție acolo. Ni s-a vorbit într-un mod foarte flegmatic prin telefon și ne-a spus că nu ne trimite pe nimeni să sunăm la 112. Ori acum eu o să vă spun că UG34, dacă sun la 112... Apelare falsă sau nejustificată, se sancționează la 1000, la 2000 și...
Nu, pentru că dacă sun la 112, poliția mă sancționează că nu s-a pus. Ba, da. Domne, plătești dumneavoastră amenda? Apelare falsă sau nejustificată, exact. Se sancționează la 1000, la 2000, exact. Și în principiu nu avem nevoie. Următoarea semnalare de la 2000 la 4000. Corect, exact. Și n-am vrut să sunăm. Și dumneavoastră, domne, știm foarte bine că am venit foarte informații aici, nu veneam. Foarte bine, normal. Mi s-a spus că nu avem voie să filmăm în interior și nu ne-a specificat legea. Eu o să vă spun că legea HG585, hotărârea guvernamentală HG585, articolul 105, într-adevăr, îmi interzice să filmez în interior. De a lăsa domnului scris acolo, să-i arăt că articolul 117 îmi permite în spațiile publice, din interior, neadministrative. Chiar 117 spune 117, adică articolul... Adică pe holul instituției aveți voie, dar în birouri nu aveți voie. Exact. N-am intrat în birou. Zona de securitate. Certificatul Hornis clasă 1 și clasă 2, care sunt puse pe uși. Bun, eu de ce vă cer... De ce ați vrea să filmați pe holul inspectoratului? Domnule, noi am vrut să filmăm... Mare lucru nu aveți. Vă explic imediat. Nu, am vrut să filmăm un polițist care i-am cerut sprijinul și nu a vrut... Păi procuror, poți să ne întrebi procurorul, domne, păi de ce ai făcut plângere? Uite, domne, că i-am cerut sprijinul și nu m-a ajutat, dar da, acum nu, văd... Bun, sprijinul acum... nu vi-l acord... Ba da, cum v-a sunat deci, să veniți... Buca la poliție este compartimentată, domnul, da? Polițist. Avem servicii... Dumneavoastră sunteți aici, eu mă bucur că v-a sunat cineva să veniți, eu sper să veniți și în sprijinul nostru. Acum să nu. Adică să nu fiți doar în sprijinul domnului, dacă sunteți în sprijinul nostru, dar e perfect. Sunt în sprijinul celor care au nevoie, perfect, cu adevărat. Haideți să vă spunem de ce am venit aici, da. Nu am găsit soluții, dar acum dacă v-am găsit pe dumneavoastră, poate ne ajutați. Bun, haideți să vă explic. La baia comunală acolo, am cerut publică, da, baia publică, exact, unde este, da. Nu este spațiu, exact cum e și la dumneavoastră. Este administrată de primăria municipiului Iași, sunt, da, de acord cu dumneavoastră. Și supravegheată de poliția locală. Perfect, de acord. Dar acolo, bun, totuși și este... Și voluntarii din... Am înțeles. Știu, da. Dar spuneți-mi și mie, este un spațiu privat sau un spațiu public? Asta vreau să știu. Nu știu, nu, exact. Bun, vă spun eu, domnul polițist. Dacă sunteți documentat, vă rog, da, să mă ajutați. Foarte, foarte documentat. Este un spațiu public. Că... Spațiu privat înseamnă un spațiu în care, la dumneavoastră acasă, spațiu privat. Spațiu privat, exact. Noi am vrut, bun, să intrăm... Ați vrut să faceți un documentar ceva sau să... Noi am filmat oricum acolo, dar poliția locală a venit să ne scoată afară. Mă deranjează nesimțirea lui Chirică, pentru care s-a dat ordin să ne dea afară. Chirică știe foarte bine cine suntem. Chirică, am vorbit aseară cu el la telefon. Asta ne deranjează. Dar eu vreau, pentru că dumneavoastră nu sunteți în slujba lui Chirică, da? Nu dumneavoastră... Dar ați văzut? Primăria lătați și cu poliția română. În comune cam au, cam primarul cam dă polițistul afară în comune, în fine. Eu vă rog frumos, atât vă rog să vă faceți datoria. Suntem doi cetățeni, nu avem niciun fel de funcții politice, noi venim în calitate de cetățeni și vă cerem sprijinul, așa cum spune legea 218. Cum să nu o rezolvăm și pe asta, am să vă comunic dacă puteți să intrați și care sunt condițiile. E regulă. E acum sau să sune șeful să întrebe dacă e bine, dacă nu e bine, să ne însoțească. Sunt în spatele nostru. Așa că mă spun la el. După cum am promis... Da, da? Ne dați un răspuns. Ne-am documentat. Așa. Bun, având în vedere că baia comunală este în administrarea primăriei municipiului Iași, da? Da. Trebuie să mergeți la primărie să cereți aprobarea de la primar. Puteți cereți o audiență de asemenea pentru... Deci un cetățean și... nu poate să intre în baia comunală decât cu aprobarea primarului. Sunt sigur că este un regulament de ordine interioară. Nu lege. Poftim? Nu este lege. Nu, pe eu ce am zis? Regulament de ordine Regulamentul interioară. De interior nu se poate sancționa. De ce vă spun asta? Pentru că... Pentru că pe regulamentul interior, așa este și în tribunal. Dacă intri în bermude, zice că te dă afară. Dar nu există nicio lege care să-ți interzică să intri în bermude. Deci e vorba de un regulament intern care nu are nimic de a face cu legea. Ori eu acum, în momentul de față, eu v-am cerut să aplicați legea, nu regulamentele interne. M-am uitat și pe internet și am văzut că baia comunală scrie că este închisă. Deci dacă este închisă, sigur... Dacă este închisă, e poate, corect. Dar eu vă spun face. Că este deschisă. Între 18 și 6, cum este gelul? La ora 8 dimineață până la 6 seara. De la 6 seara se poate intra până la 8 dimineață. La 8 dimineața trebuie să iasă lumea de acolo. În momentul de față este publică, e deschisă pentru public. Eu zic totuși să-mi sunați și pe domnul inspector șef, că o să o faceți de râs, nu de alta. V-am dat un sfat. Sunt sigur că nu, bun, nu mă fac de râs. Nu vă faceți de râs. Bine, domnul polițist, noi deci ne mai ducem în gurat acolo. Bun, atunci vreau să legitimați poliția locală, să ne spuneți numele fiecăruia, pentru că oamenii... Noi nu credem cu ce ne-au zis ei. Legea spune 218 să vrem să constatați personal. Vrem să vedem cine ne lasă să intrăm acolo, iar dumneavoastră, pentru că aveți atribuție... Păi da, o să mergeți la fața locului și dacă nu știți lăsați, atunci puteți să... Sunăm? Unde? Să vă spuneți 112. Să sunați la poliție. Bun. Puteți să căutați, să bun, vedeți vom pe cine la secția 3. Este vreo lege care să ne interzică să intrăm aici, în interior, că văd că intră toți oamenii? Nu pot să vă dau relație. Dar noi putem să intrăm înăuntru? Nu putem. Nu putem? Nu. Care este legea? Doar dacă vă dă acordul DAS-ului.
Da, sunt. Dar care este legea care ne interzice să intrăm în interior? Da. Regulamentul intern. Bun. Care... Da, eu vreau să-i legitimeze să vină poliția, vreau pe toți. Bine. Să-i deci dumneavoastră nu mă lăsați să intru? Da sau nu? Dacă dumneavoastră vă permit accesul... Nu. Dom'le, dumneata, mă las să intru sau nu mă las să intru? Mergeți la dumneavoastră și încerc întrebări. Dom'le, eu vă cer sprijinul că nu mă las oamenii aia să intru. Vreau să văd dacă vă faceți datoria. Nu vă faceți datoria. Nu, oricum vreau să fie Poliția Națională. Dom'le, o să vă reștimăm pe toți. Să-i plânge penal la toți. Punct. Nu ești la secția 3 poliții. Așa. Vreau să vă împăcați la 2 metri. La 2 metri? De ce? Lasă-mă. Lacă-mă, omule, cu... Dar ne-a ai ceva să ne aduci? La cunoștință, domne, ceva aici neprofesioniste, Dumnezeu. Îmi permite să vorbesc. Te rog, mă mai repede. Cunoștință că sunt înregistrat audio-video, nu? Mulțumesc, frumos. Sunt prezența Caterin. Care-ți motivul? Nu, vă rog. Ce motiv? Stai mă puțin, Maria, ce motiv? Cum o să vreau și mai prostit? Motivul, ce motiv? Să vă prezinte motivul? Care motiv să vă prezinte? Să vă îndepărtați, discut cu fugi, mă, omule, de aici, mă. Nu e altă treabă. Cum să-mi zici să plec? Domnul ce? Domnul ce? Ia zi. Vă dau unul mai complet. Ia zi, mă, domnul ce? Zic, domnul ce? Nu, băi, nu, băi, n-am zis, băi, am zis domnul ce. Eu vorbesc cu domnul. Așa. Și care e problema? Care e o problemă, da? Da, și eu v-am chemat. Dați voi? Da. Nu m-ați chemat. Nu, domnule, eu am pus o secție cheme. Nu am nevoie să legitimați pe polițiștii locali. Da, vă rog să-mi spuneți dumneavoastră cum vorbim. Jandarmeria, vă Cămăruța, Faute. Motivul e să vă dăm date la poliția locală, noi. Asta doriți noastră? Nu, să-i legitimați. Da. Pentru că eu voi face o cerere. Da. Și o să mi se dea numele lor. Așa spune legea. Auziți? Să mi le dați acum. Da, așa spune. Am și o rugăminte, să puneți camerele. Eu chiar vă rog frumos, că vă să vă spun nici asta doriți noastră. Cine va puneți camere de filmat? La lucrători, la poliția locală. Dar vreau să porniți camera. Da, funcționează. Nu funcționează, domnule. Voi toți pe verde. Vreau să-i legitimați pe toți patru ca să știm cui face plângere penală. Că noi nu știm acum cine sunt oamenii ăștia. Nu, nu-mi dați. Să legitimați și după ce legitimați o să știm ce avem de făcut cu fiecare în parte. Sigur că da, noi așteptăm. Domnul, am eu suspiciunea că domnul polițist este băut. Suspectez treaba asta. Da. Noi i-am notat. Da. Și o să facem raportul. Bun. Noi o să facem. Ok. Domn polițist, cred că nu e nevoie să mai vă sun și eu odată să veniți, că v-am prins aici. Dacă nu mai sun odată la secția 3. Ce să vă sunați mai bine? Păi vreau că nu vreți să vorbiți și cu mine. Cu mine ați vorbit dumneavoastră? Păi și cu dânsul. Dați voi să discut. A terminat, domnule. Păi așa spuneți, că sunteți împreună, păi nu? Păi tu doar nu fi un vecin care păi a venit. Păi nu să știu. Dacă nu asta a sunat, nu? Păi a sunat că eu am pus-o. Mă ascultați? Noi facem raportul cu mașina care era aici și cu lucrătorii. Bun, domnul polițist. Poliții locale. Dar mai avem... Deci asta nu am terminat cu dumneavoastră. Spune. Domn polițist. Legea 218 a dumneavoastră și 192 spune că trebuie să constatați personal, da? Vrem să facem plângere primarului Chirică și vrem să constatați personal că ni se încalcă un drept anume. Dorim să intrăm în acest spațiu care se intră așa după cum vrea Chirică și după cum vrea nu știu care și nu știu cine. Acum eu vă întreb pe dumneavoastră, sunteți în slujba lui Chirică sau sunteți în slujba cetățeanului? Faceți plângeri la primărie dacă doriți să intrați în momentul. Boierule, ție să fac plângere, boierule. Puteți să faceți. Ție personal să fac plângere, da? Dacă nu, eu te-am rugat, domnule, te-am rugat să vii să constați personal că ni se calcă un drept. Nu. Mergi? Nu mergi? Refuzi? Refuzi? Da. Refuzi? Refuză. Plângere penală, o să dai cu susemnatul la procuror, omule. Hai să dai cu susemnatul la procuror. Da, domnule, gata, ieșim. Hai mă să ieșim. Lasă-l mă în pace, hai să ieșim. Omul ăla o să-ți dea cu susemnatul. Omul ăla, eu zic că a băut. Cheamă la poliție. Auzi, Maria, sună la poliția. Sună din nou la poliție să ne aducă fiole pentru domnul care conduce. Domnul pleacă, nu că o să mergem la Chirică. Ce să mă sună mă la Chirică, mă? Sună la Poliția Națională să-i pună fiola omului în gură. Care de la Poliția Națională. Ei crede că dacă la Poliția Națională fac ei cum vor aici. S-a găsit boierul pe tarlaua lui să facă cum vrea el. Omul ăsta-i băut. Stai puțin, se văd numărul de mașină. 6, 6, 6, 8. Așa. 6, 7. Mă aflu în fața secției 3 municipală Iași. Am stat, am așteptat, nu doresc să vină. Am fost deci, și la poliția rutieră. Am fost și la poliția rutieră care se află peste drum. Cert este că poliția rutieră nu dorește să vină să ne ajute. Ca urmare, noi vom pleca și vom face și plângere, vom face plângere penale atât polițiștilor care nu doresc să fie în sprijinul nostru, cât și domnului care nu a dorit să constate personal ceea ce i-am sesizat. Sunt colegi, domne. Și așa e în România. Cum să-și amendeze colegul? Cum să-i pună fiola la coleg? Nu-i pune. Cum să-i pună fiola la coleg? Aia e. A doua zi,
am fost la Direcția de Asistență Socială Iași să cerem aprobare de la domnul director Daniel Ciubotaru pentru a primi permisiunea de a filma în interiorul adăpostului și pentru a vedea cu ce alte probleme se mai confruntă beneficiarii. Ce să dăm voie? Invocați-mi legea. Spuneți-mi legea care mi interesează să filmez. Trebuie să mă vorbim la domnul director. Unde domnul director? Să ai cu Mariana, este numele meu, și domnul Mariana numele ei. Dar de ce m-am zis pe domnul director? Ce mai bine ar fi să vorbim cu el? Cum îl cheamă pe domnul director? Domnul director Ciubotaru. Dar ce trebuie? Bună ziua, domnul director. Vă rog să mă așteptați în discuție cu cineva. Domnul director, domnul filmează. Așa și? Ascultă-mă. Spune-mi. Spune cu până, vezi ce se treabă, n-ai legitimație, n-ai nimic. Cine ești? Vi se pare că v-am jignit? Nu. Bun. Vreau să vorbim cu dumneavoastră. Luați loc. Întâi. Domn director, numele meu este Saioc Maria. Șandor Maria. Am venit, v-am vizitat în legătură cu baia comunală, care spune că nu ni se permite accesul să intrăm în interior, deși... Putem clarifica un pic, să dau voi colegul meu, să spuneți numai noi sigur, doi, da? Da, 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 așa fac. Sigur, mulțumim frumos, așa fac. Ce simplu. Mulțumim frumos, domnul director. Noi filmăm, știți, da? Știți, da? Vă rog să luați. Legislația spune în felul următor, orice persoană fizică care dorește să acceseze o serie de servicii sau să afle o serie de informații, face această solicitare. Atât v-am transmis până acum, da? Și solicitarea unde o fac? Maria, la registratura noastră jos, în numele dumneavoastră personal, atașați datele și motivul pentru care cere și tipul de informații pe care vreți să le obțineți. De ce sunt bătuți oamenii acolo să maltratați? Nu vă pot da astfel de informații, eu nu am aceste informații. Dacă dumneavoastră le aveți, vă doresc să le puneți la dispoziție tuturor organelor. Dumneavoastră ne împiedica să intrăm acolo. Nu vă împiedică nimeni. Ba da, dumneavoastră a spus ieri să vină poliția locală care o să aibă plângeri penale. Cine i-a pus să vină să ne... Poliția locală care să aibă plângeri? Nu cred că ați vorbit cu mine. Deci, haideți să nu confundăm lucrurile. De la cine au primit oamenii aia ordine să stea acolo să păzească sediul? Patru poliții locali. Toate serviciile care se acordă, se acordă în baza unui acord de colaborare între 4 sau 5 instituții pentru aceste categorii de grupuri vulnerabile, da? Cum primiți oamenii ai străzi? Îi selectați? Cum îi primiți acolo? În baza domnul meu, repet, acest interviu pe care dumneavoastră ca persoană fizică îl doriți să-l luați, da, are la bază o serie de informații publice pentru care o să vă rog să ne faceți o solicitare. Domnul director, da, ca să înțelegeți, edita mai directorul, dar merge cu solicitări. Deci dânsul nu este stare să răspundă la câteva întrebări. Bine. Domnul director, asta o să vă rog. Nu ne-ați ajutat cu absolut nimic. O să vă rog dumneavoastră să ne ajutați și pe noi să vă ajut. Ce să vă ajutăm, domnule, cu oamenii așa au bătaie, sunt furați, sunt femei violate acolo și dumneata ții banii degeaba. Înțelegi? Degeaba ții banii. O zi bună, vă doresc și mulțumesc. Da, da, da. Nu mai mulțumiți. Merg eu. Vă las banii degeaba. Merg eu. Stați, să termin cu adică dumneavoastră îmi spuneți mie ca să mulțumesc mult. Acolo, deci aștept, ca să ajung acolo, trebuie apropărea cui. Dumneavoastră trebuie să mai aproape să intru acolo. Vă rog să termineți această pregătire. Nu pune mâna pe ea, domnule. Vă rog să termineți această pregătire. Uite-l ce tu pe oare, directorul. Ciubotaru. Deci s-au spălat pe mâini. Ne trimit la cereri, să facem cereri, la oamenii care intră acolo, fac vreo cerere? Eu sunt un om, un om ca ei. Nu, nu, nu fac. Nu am nevoie să intru acolo, dar trebuie să și oamenii ăștia ai străzii. De ce nu ne lasă că ne văd cu camere, să nu iau oamenii ăia declarații despre ceea ce se întâmplă? Ei ne trimit la cereri, faceți cereri ca să primiți informații. Păi de asta e că nu am cerut informații. Nu e adăpostul lor. Nu este adăpostul. Nu am cerut informații unui SRL, unei companii private. Am cerut să intru într-un spațiu public, destinat publicului, în care este plătit din banii tuturor cetățenilor. Din banii oamenilor din Iași e plătit acel spațiu. Domnule, e casa ta, domnule. Domnule, e casa ta, arte-mă buletinul. Domnule, ai casa dumitare să ne interzici accesul. Domnule, avem o problemă. Vrem să vorbim cu primarul legat de directorul de la asistența socială. Domnule, unde scrie că ești poliția locală? Arată-mi asta. Arată-mi asta, domnule. Maria filmează. Arată-mi asta, mi-arăți? Să văd cum te cheamă. Vreau să vă cinești, domnule. Dacă lucrezi aici, vreau să vă cinești. Păi pentru bate. Că el știe că noi suntem aici pentru problema aia. Îi violează. Da. Și primarul și-a pus
câinii când l-am sunat să ne păzească. Și când a pus mâna, ești setat și dumneata de DNA? Ai furat împreună cu primarul? Bună ziua, consiliera domnului primar. Da, domnul primar. Zici așa câinii de aici. Da, mă uite pe eu. Zii, băi, Chirica, nu te domnea. Nu te... Ce-ai tu? Dar ți-am zis-o de dumneata ceva? Bună ziua, a, jandarmerie.